primul gol, un gol de kilogram, să spunem, al lui Mihalache Norman, venit de la Galați. Acesta l-a văzut pe Tudor ieșit, să spunem, Tudor un pic neatent, însă, domnule Becali, cred că sunteți de acord când spun că Tudor, per ansamblu evoluțiilor sale în campionatul acesta, a dat satisfacție mare. Bineînțeles. Aveți, i-ați reproșat ceva la sfârșitul partidei? Sau... Nu, eu l-am încurajat, el era foarte supărat și eu l-am încurajat foarte tare, i-am spus, stai liniștit că nu ai nicio vină, primul gol e un gol care nu putea să-l apere niciun portar, al doilea de 11 metri, al treilea... 11 metri pe care îl avem, iertați-mă acum în imagine, a fost o intrare a lui Dănciunescu asupra unui adversar. Arbitrul a fluierat penalti și a acordat atacantului atacant Stelist care culmea a făcut fault în propriul careu, i-a acordat cartonaș galben. Foarte ușor a acordat acest 11 metri. Și același Mihalache avea să ducă scorul la 2-0, un 2-0 nesperat pentru gazde, cele care s-au temut extrem de mult înaintea acestui joc. În sfârșit avem și cea de-a treia reușită a gazdelor, o fază superbă, să spunem, cu Dună care sare peste balon, iar Crăciun pecetuiește rezultatul final, este 3-0 în favoarea Astrei Ploiești, un rezultat pe care nimeni nu l-ar fi dat, sunt sigur, la începutul partidei, nici cei mai infocați suporterii Astrei. Cu toate acestea, așa cum spunea și domnul Becali și domnul Rătulescu, poate de aceasta iubim atât de mult fotbal, pentru că ne mai oferă și astfel de rezultate. De-aia se numește fotbalul sportul rege, da?